eu sunt Radu și astăzi ne vom juca Minecraft cu Batman. Adică Salutare! Așa, îmi spune salut. Cu Batman, Răzvan. Am jucat Survival. Da. Haideți să vă arătăm Rancurile. da, rankurile. Eu am rank de YouTuber. Eu sunt MK PLM. Așa. Oaram e fondator, Aunor deținător. Aici sunt ceilalți playeri. Da, care default. există pe server. Da. Există, dar nu i-am văzut niciodată. Ba da, ăsta e Denies. Da, știu. Dar de ăsta Adrian nu a intrat niciodată? Adiboss? Ba da, a intrat la începutul serverului. Lol. Bă, Dar știi că el n-are skin, na? Dar e primul meu jucător pe server. Bă, ești nebun. Dar e tot la default, la gradul de default. Hai. Adevărul că ne-am făcut o casă cu un survival. Dar oricum să nu credeți că am folosit... El nu vrea să pun video-ul meu. Da. Oricum să nu credeți că am folosit game modul sau... Le-aș arăta video-ul meu, dar nu pot să postez. Careva mi-a scos gradul de pe pagină. Nu ți l-am scos, mă. Bă, care dă mine acum? Mor de foame. Hai la... Da. Poate folosești X-ray-ul. Nu cu X-ray, ai vedea și tu un video dacă folosesc X-ray. LOL, mor. Ce ai, mă? Mor, stai așa, mor, stai să pun asta în chest. Stai o leacă, oprește moartea, așa. Atât. Hai, ce mor. Ți-a plăcut cum am făcut bucătăria? M-am pus chesturile sus? Nu, n-am văzut nimic că... Da, am văzut, da. Hai că mor, aștept să mă ia dracu o leacă. Așa, mersi că mi-ai dat. What the fuck? Așa. Și poți să le deschizi. Știu, normal. Ești șmecher? Stai alea, că e lăguit server. Așa. Să băgăm ceva la stomacel, că mor. Am făcut mâncare în episoadele trecute. Da. Care tu nu vrei să pun episodul meu. Dar las că scot eu tot gradul de la pagină. Opa! Dar ce faci, Răzvane? Ce? Chiar așa am ajuns noi să scoți gradul? Da, chiar așa am ajuns să scoți tu gradul de la pagina asta? Da. Dar nu ți l-am scos, mă, ce înțelegi, că eu nici n-am mai stat pe contul nostru. Eu eram... Acum că deschid... Nu uitați să dați un like și pe Facebook, o să punem link-ul în descriere, că îl pune Radu. Da. Că eu sunt adminul principal la pagina de YouTube. El e principal la Facebook. Da, dar faza e că el nu prea pune nimic pe Facebook. Da, că n-am timp. Nici eu nu prea am timp. Dacă îmi pun ceva, pun vreo 20 și șmecher, ai văzut. Mă bate timpul, s-ar zice. Îți place ce postezi? Da. Sunt chestii amuzante, totuși. Aha. Și încerc să pun și nu mai fost văzut. Aha. Hai că fac rost de mâncare aici. Auzi? Ah. Ar trebui mai întâi să ne gândim ce vrem să facem noi mai... Scuze. Ce vrem noi să facem acum, să mărim casa. Ce ar fi primul nostru scop? Păi nu știu. E nasol acum. Da, lasă casa, că e destul de mare. Hai să facem rost de nisip ca să facem geamul. Da. Vreau să căutăm o plajă. O plajă, Nu vreau să folosesc fly-ul. Ce? Nu vreau să folosesc fly-ul. Da. Nici eu nu folosesc, chiar că cu X-ray-ul. Deci îți dau kick sau bag plugin-ul anti-X-ray să iei bani. Opa, da, și dai după aceea un ban. Aici ai casa unui jucător. Aici o să mai apare. E casa lui Omițalei, nu? Și am găsit și nisip. Case de astea mai sus, încă casele jucătorilor. Și nu puteam să le spar. Hai că eu fac... Bine că ai lăsat animale pe aici. Pe alte servere... Spawnul de animale... Ciuciu. Se face noapte. Și ce propui? De papă bau-bau. Opa!
Bă, ai setat home-ul. Nu. Dar tu ăla ai setat, nu? Nu. Dai work exit. Da. Dacă ai acces. Eu nu știu dacă am băgat acces. Nu cred că ai băgat acces, că am mai încercat să-mi iau o comandă iar. Cred că am băgat, cred că atunci am băgat și tu. No, you do not have permission to use that warp. A scris bară work exit? Da. Poate ce-mi dă chestia asta. Spunea că nu e bună comandă. Vreau să mă uit. Hai să faci tu niște plugin-uri mai ca lumea. Mai cu Da, dar faza e că nu vin atunci, pe moment, comenzii care se Poate facem în viitor, poate faci și tu workshop acolo. Ca să aibă și ăștia de unde să-și ia player, să-și ia iteme. Auzi, dar n-ai tu creativitate să-ți iei? Ce? Nu știi de unde să-ți iei? De unde? Chestii. Trebuie să le cumperi, da. Normal că e greu să faci. Ah, mor. Așa, fă o băiță, Radu, așa. Mersi, boss. Mai mă spăl și eu, așa, odată pe an. Lo, și mor acum o leacă. E bun, hai că n-am murit. Mersi, mi-ai dat viață. Gata? Da, tu mi-ai dat viață? Aha. Mi-am dat seama. Am zis să nu mori. Să nu sfârșim episodul așa dramatic. Acum bag baretul. Și am zis să mori. Dai, dă-te mata, dă-te. A, arde el. Îi dau. Hai că am luat eu level-ul. XP-ul. Poate facem o mapă de parcurs. Să faci niște warp-uri ca lumea, bă. Și la spawn-ul, la început, să băgăm busolă. Înțelegi? Auzi, nu vrei cam multe. Să băgăm busolă ca să fie warp-uri, survive, parcurs, creativ. Eu cred că ar trebui să mergem acasă. Da, mai știu de casă? De fapt, chiar știu. Da? Hai să-ți arăt, mă întorc. Hai, vină cu mine. Unde ești? Ah, gata. Hai, da, la pedală, dă-i. Încă mai știu unde. Dar să mă ai lag sau ceva de genul? Vino. Vrei să nu te pape de tot. Nu mă papă pe mine nimeni, eu-i papei. Dă-vă smohoz! Hai mă, fi. Ah, m-a pupat o leacă. Mi-a pupat o leacă din viață un schelet. Și-a băgat-o în mine o leacă. Să trasă? Da. Mă verează. Nu să risc că-mi place. Unde ești, mă, că te-am pierdut? De sus. Unde-i smohozul, tot te-ai dus? Hai. Unde-i căcatul meu? Haide, măsa, unde? Uite-te dacă vezi un fulger și vii spre el. Gata, am văzut. Ah, gata, te-am văzut. Hai. Te-am... Bye, bye. Hai, mă, așa, nu da... Nu da galop, că eu nu te prind. La ce tu, n-ai turbo? N-am turbo, am nitro. Nu știi cum se dă turbo? De pe cât rălă. Nu, în viața reală. Da, pe Xbox. Aha. Futai. Pe aici trebuie să fie casa. Doamne ferești, dar oricum era în zona asta că știam cum arătau copaci pe aici. Hai, în jos. Găsim noi casa, odată și odată. Auzi? Nu pot să fac eu direct așa? Ce zici, încheiem video și punem în două părți? Aha. Câte minute? Nu știu, cred că-s vreo 10 minute. Ok. Bun, toată lumea, cam atât a fost cu
partea de astăzi. Episodul ăsta va fi în două părți, că filmat așa. Nu uitați să dați un pumn butonului de like, un share pe Facebook, m-ar ajuta foarte mult. Și un like Și un like Facebook. pe Facebook. Vă las pagina în descriere. Așa. Ok, v-am Ne pupat. vedem în partea a doua. Pa! Hai, pa, ceau!